sfârșit iau și eu niște. Oh, hai că e de ăsta, cum se numește, Evoker de ăsta. Mai înțeleg nimic. Hai că-l bați, sigur. Unde e, mă, Evoker, mă? Stă-l aici. A, uite-l, gata, am văzut. Bă, da, se camuflează bine ăsta. Mamă, dar ce greu îi scade. A, mă, că-l batem de la naiba. Artificii am dat, la mulți ani, frate. Aoleu, iar are o viță TNT-ul, grijă. Aoleu. Aruncă-l, mă, pe noi, mă. A, bă, n-ai făcut nimic așa. Aoleu, creeper. Ma! Ne-a dat Sami fatal. are mereu viața plină, mă. Păi dacă e și eu, dacă e de 700 de ori mai bun ca noi. Bă, nu e adevărat. O, ia uite, uite, porcanul. Porcanul. Mamă, ce mi-a dat? Wait. Și... Gata, nu mai wait. Go. Bă, de până nu m-a putut blocul. Ce zic wait, du Sami, unde se duce Sami? Se duce pe ei. Mama, Ah, am dat 14 creeperi. Pentru mine era wait-ul ăla. Ce-s ăștia, bă? Hai că au probleme băieți în spate. Mamă, bă, Hai că a venit armata. Ia vezi că-s doi. Ai grijă. Mamă, cum a stat în creeperii aia, mamă, i-a tancat, știi cum? Nici nu i-a păsat ei. Ce mă stai ăla câțiva creeperi? Deci că video era gen, haide spus, prin care o dă cu mine. Dar cum să... Ia uite. Sunteți prea nebun, bă? Mamă, creeper, eu viță, du-te la ei. Mai am viață până. Artificii pentru Sami, ia uite, ia uite. Care să sta viața? Ce fac? N-ai mai Ți-am dat ție. viața. Am dat-o, dar nu eram lângă tine. Era să sincer. Ia N-am mă, văzut nimeni. Și că i-am morul după ce l-am luat eu. Bă, dar știți de ce mi-amintește acum când sunt foarte mulți? Mi-amintește Băi, de Mu Online, ați prins jocul? Stai. Da. Popa, cred că ăsta. Deci mi-amintește de Mu Da, Online. Pe Evoker se Da, pe ea. Îi vedeți după... Aoleu, era să mor. Da, și eu cred că... ăia cu cărțile, mă? Da, ăia pe ea, tisi cu coșul. Le-i ăla. Mamă, omor! Ha! Mamă, Că aștept să-mi dau viață. Eu încercam să-l ajut și m-a murit. Și eu o să mor. Nu, dai cu click dreapta, Viță, de repede! Bun. Am așteptat să-mi încarc viața, de-aia nu te-am ridicat. Bă, ne-am înviat ăsta, da? Da. Păi da, s-a făcut zi. Mamă, da, e nebunie mai aici. Mă duc la ea cu cărțile, mă. În aia cu cărțile tot timpul trebuie să moară. Ce ai, Soviță? N-am mai trecut prin asta. Ba da, mă, dar nu da, erau da, așa da, buni. mă. Și nu erau așa mulți. Care-i treaba? Că a pus cineva un chest aici, se vede chestul pe hartă. A, păi Da, pui, mă, dacă da. dai, mă, pe T, nu pe T, pe... Eu am dat. Poți să Bă, pui... bunăilor, mi-ați dat Stă mare schem. Mi-ați dat mare scamaz. Mamă, ce se întâmplă, mă? Bă, dar îmi place, mă. Eu sunt live de 6 ore și nu simt că sunt live de 6 ore. Și eu am făcut 3 ore și ceva. Deci eu după vreo 3 ore de live, eu simțeam că mă joc jocul ăsta de o viață. Bine, practic n-am, eu am avut și puțin... M-a omorât creeper. Da, mă, faza e că tu simți chestia asta din cauza că jucai singur și eu am simțit exact la fel. Aveți grijă, TNT. Costin direct după el. Aoleu. Deci dacă îl joci singur, nu rezici mai mult de 2-3 ore să-l joci, că pare repetitiv. Dar dacă îl joci cu cineva, e scos. Mă, jocul e fain, dar nu merită $30 niciodată. Euro, nu de la... Și... 20 dacă... Da, 20. Da, 30. Merită dacă îl joci cu prieteni. Da, și eu tot la fel. Eu am dat 18. E mai mult dacă le iau după ce apare le-au mai ieftin. Hai, intrați. Acum. A, tu abia acum l-ai luat? Da, hai să dau. Bubuie. Mamă, cât sunt! Mamă, o să mor aici. Nu se moare aici. Aici nu se moare. Orice, dar nu se moare.
Am La omorât invoker, la invoker, vă rog. TNT sau ce? Bă, cine a aruncat TNT-ul, mă? Mamă, care mi-a dat cu TNT-ul ăla pe ceapă la Cred că l-aveam eu și după ce am murit s-a spawnat. Ah, se poate. Viața mea că mă spart. Nociv M-a lăsat ajută. 1 HP. Ah, nu l-am ridicat, ce fain. Cealaltă. Ridică-mă pe mine și ridic eu pe el. Fugi, fugi, fugi. Dacă nu știam care e care, că dacă știam îl ridicam pe Sami prima oară pe tine. Are... Da, mi-e mult. Păi, după aia mi-am dat seama că ne ținea el până un alt. În ultima secundă m-am mișcat și nu l-am înviat pe Sami. Mamă, dar TNT-ul Astea ăla sunt se mele. nu? Da. Hai să căutăm că aici în partea s artistică sunt ceva chesturi. Că aici e bossul, aici e bossul. Nu Da, mergeți știu. încă la mijloc acolo că... Îl pornim. Da, exact. Dacă eu Ia n-am uite. viață. Păi dă-ți De viață. aici un pot, aici la mine. Haideți. Pe aici așa la limit. Ne dă țeapă, nu vă zice. Da, mă. Urât, bă, Sami, bă. Dar nu că am pus din alea, s-am deschis, cum se numesc? Ah, da, le-ai deschis, am putut de aici să iau emeralde. Dar tu puneai și când ajungeam la primul, când am ajuns, era numai emoji-ul. Hai, dăm? Hai să-i dăm. Da. O sunat Aoleu! pauză. Ne-a sunat Sunat pe pauză. Eu uite pe Gocociar. Artificii. Dar ce fain sună, mă, artificiile, parcă numai pentru artificii și creeperi. Hai că joc. Mor! Aoleu! Mamă, nu mai am săgeți. E bine, eu am 175. Dacă le-ai Ma. pus asta, Eu n-am deloc. păi ne-ai apucat să furi. Are numai 247 oviță ăsta. Mamă, ce lag îmi face. Dar Ce nu face pot la... să- Nu știu, mi se mișcă așa sacadat, zici că are lag serverul. Nu mi se pare. Nu, la mine nu-i treabă. N-am avut nicio problemă. Nu, acum îți dai seama, poate să aibă numai unul sau ceva. Gata, bă, la gata. A venit, bă, gata, s-a Mamă, ce terminat. repede moare, hai pe el. Hai că moare repede, da. Hai mă, puie, că dau eu Ok, acum și mă mor. Fii atent, gata, îi fa. Îi fa, mă. Fii mă, chiar, ce repede pică. Păi suntem toți aici. Dar am zis că trebuie să stați lângă el. Gata, mă. A, eu am murit, bă. Dați-mi Da, rest. eu bă. am probleme. Îți dau eu. Mersi. Te-a dat semn. Hai. Mai avem în dreapta un point. A, de fapt, vreți să ieșim sau să mai căutăm din astea? Păi nu știu dacă mai Păi sunt. ce mai e? Uite, uitați și ne vedem unde sunt din astea, locuri de astea. Ah, să mai explorăm, da. În dreapta ai. Da, exact. Nu? Uite aici. Hai că după aia mai dăm încă următoarea misiune și pe aia ies. Deci mai dăm încă o misiune. Da, hai să-mi alege tu ce misiune vrei. Pe următoarea. Hai să vedem ce ne dă. Acum e momentul. Eu Eu did ceva it. bun. Bă, dar creează dependență, mă, când joci cu cineva, mă. Știi? Hai să facem și noi 6500 de like-uri.